Iată, cândva, de mult, cu 7500 și vreo 12 ani în urmă, undeva între Mesopotamia și Eufrate, exista o grădină sădită chiar de mâna lui Dumnezeu. Argument arătat de Sfinții Părinți în învățătura Sfântului Grigore de Nisa și Simeon Nou Teolog. Acea grădină minunată, fiindcă era făcută de Creatorul ei, dobândise trei daruri deosebite. Nevestejirea biologică, adică toate înfloreau, toate fertilizau și dădeau flori și roade și dădeau bunătate și exprimau har și putere, erau dătătoare de viață, deci erau fructe dumnezeiești. Aveau nestricăciunea, adică nu era toamnă, vară, primăvară, acolo toate erau în condiția dumnezeiască, adică înduhovnicite, iar a treia condiție erau veșnice. Văzând Dumnezeu această grădină frumoasă pe care și un copil și-o închipuiește în ora de desen sau un copil mai mare o lucrează din cartonașe, din jocuri cumpărate de la librărie, fiind mai presus de mintea noastră și de înțelegere, a zis așa: dacă am să o las goală, nu se va bucura nimeni, dar am să pun în ea doi mari stăpâni, un om sfânt și o femeie sfântă, pe care îl voi numi Adam și pe ea o voi numi Eva. Eva însemnând viață, Adam însemnând pământ. De ce spun acest lucru? Ca să înțelegeți că aici începe taina umanității și tot aici se răsfrânge începutul tainei fără de lege. După ce Dumnezeu a creat cerul și pământul, cum El le face toate bune și bune foarte, a avut grijă să facă pleiadă de îngeri peste care noi nu mai oprim să zăbovim, ierarhii, cete, triade, și a pus o căpetenie, un înger mare numit Înger de Mare Sfat în Sfânta Treime, sau Fiul din veci din Tatăl, necunoscut și nedescoperit îngerilor, iar peste înger a pus o altă căpetenie care se chema Lucifer. Despre cădere nu vorbim, că el, suindu-se deasupra lui Dumnezeu, a căzut din mândrie, păcatul primordial, care stă tocmai la temelia tainei fără de lege. Ce vreau să înțelegeți prin acest efect al mândriei asupra îngerilor și asupra omului? Trebuie să înțelegeți că mândria este de trei feluri. Este mândria luciferică sau neziditoare, care nu creează nimic, este mândria sterilă, este mândria fertilă, în care oamenii se aruncă din hazard și neștiință la lucruri grele, tainice și peste măsura lor, ceea ce noi în taina duhovniciei, a misticii și a asceticii numim de obicei luptă duhovnicească, la sfârșitul căreia mândria poate să dea eșec. Deci Isaac Siru, Ioan Scăraru, folosind cele două terminologii frumoase, frate pe frate sfătuindu-se, vor fi ca o cetate bine întărită, iar cei ce nu se sfătuiesc cad ca frunzele. Deci tocmai de aceea mândria cea de-a doua, care este fertilă până la un punct, deci ea este foarte bine oglindită în pilda semănătorului, în care boaba căzută în pământ bun dă roadă, cea din drum, din piatră, din nisip și din miriște, se usucă și rămâne nefertilă. Aici Mântuitorul arată mai departe că boaba căzută în pământ bun nu toată la fel rodește, nu după genă, nu după forma biologică, prin conservare și prin pronie, ci prin lucrare. Unii aduc 30 de semințe, unii aduc 60 de semințe, unii aduc 100. 30 de semințe sunt creștinii și mamele credincioase, bunicii și nepoții care duc calea bisericii, iar acum mi-a părut interesant și frumos când am văzut o carte apărută numită Patericul Mirenilor. Adevărat cu bine numit, dar eu nici nu îi spuneam Pateric al Mirenilor, ci îi spuneam Mireticon, pentru că și oamenii creștini de rând au același acces la mântuire ca și oamenii în Calmelafcă sau în Engolpioane sau în haine negre, că toate tainele duc spre o singură taină, spre Dumnezeu. Toate cărările mântuirii, cum se cântă în postul mare, duc la un singur punct, la ușile pocăinței,
și la ușa milostivirii lui Dumnezeu, unde noi ne rugăm seara, deschide o nouă născătoare de Dumnezeu, ca să nu pierim cei ce nădăjdim întru tine, că tu ești mântuirea neamului creștinesc. Deci, iată, rostul și efectul pozitiv al femeii Maica Domnului, care vine în plinătatea păcatului și în întunecimea iadului pământesc, să străpungă taina fără de legii, nu ca o stea care luminează în slavă, ci ca o stea care luminează în Hristos. Mergând mai departe la ceea ce am spus, al treilea fel de mândrie despre care psalmistul David spune să nu-mi vină mie piciorul mândriei. Deci este vorba de mândria propriu-zisă în care putem face din această împingere a cugetului și bine și rău. Dar mai există o mândrie peste care David n-a putut depăși și a spus așa: în dreptatea mea în veac nu mă voi clătina. Ei, aceasta este hazardul și nebunia. Fără mine nu puteți face nimic. Mântuitorul Iisus Hristos: cel ce nu adună cu mine risipește, iar cine nu este cu mine este împotriva mea. Iar în pilda dreptului Simeon, cel care prorocea cu Hristos în brațe, sărbătorit nu de mult, așa, prin februarie, la intrarea în Biserica Mântuitorului, la închinarea celor 40 de zile, când Ioachim și Ana veneau cu puii de turturel, Simeon a spus și el o vorbă mare, profetul, bătrân și vechi de zile, dar luminat de Duhul Sfânt, luând pe prunc în brațe, a spus: hei, acesta este spre ridicarea și căderea multora, peste care va cădea, îl va spulbera, dar cine se va poticni de această piatră, Hristos, se va sfârma. Ei, același punct este valabil și pentru îngeri, care poticnindu-se de îngerul de mare sfat au căzut. Dar odată căzuți, n-au suportat ca această taină fără de legii să rămână numai în lumea nevăzută a ființelor netrupești, numite îngeri, triade și ierarhii, și Satana să se simtă jignit ca văzător de Dumnezeu, împreună lucrător și lăudător al Lui, s-a apropiat de acea grădină și a pus mâna pâlnie la ochi și, uitându-se în grădină, a văzut cele două făpturi minunate despre care David se minuna el singur în psalm. Doamne, m-ai făcut o făptură atât de minunată. Deci, iată câtă amplitudine sufletească la acest cuvânt. Mare ești, Doamne, și minunate sunt lucrurile tale și nu-i un lucru de ajuns spre lauda minunilor tale. N-avem cuvinte. Nu sunt graiuri nici cuvinte care să laude minunile tale. În clipa aceea, ascultând sfatul celor doi care se plimbau ca doi copii în sala de grădiniță în frumusețea raiului, s-a apropiat de el și printr-o corupție anume, nu intrăm în amănunt, deci noi pătrundem cu pași repezi în taina fără de lege, i-a ademenit, cum spune cântarea triodului, prin acel strașnic cuvânt: dacă veți mânca, veți fi ca Dumnezeu. Dacă veți fuma, nu veți păți nimic. Dacă veți bea, nu veți păți nimic. Dacă veți ucide, nu veți păți nimic. Dacă veți prunc ucide, nu veți păți nimic. Dacă veți desfrâna, nu veți păți nimic. Dacă veți trăi în concubinaj, nu veți păți nimic. Și cine o spun? O spun cei din jurul nostru, care asemenea lui Lucifer, strecurând îndoiala în șalul lor suflet creștin, spun: și eu dacă nu merg la biserică, mi se întâmplă ceva? Se întâmplă. Se întâmplă un lucru pe care noi îl numim în duhovnicie moartea sufletului mai înainte de moartea trupului. Se întâmplă un lucru pe care noi în duhovnicie îl numim fără de lege. Se întâmplă un lucru pe care noi în ortodoxie îl numim întunericul necredinței. Se întâmplă un lucru pe care noi îl numim filocalic alaiul întunericului. Se întâmplă un lucru pe care noi îl numim în toată esența lui și în toată pregnanța lui ce? Iubirea irațională de sine.